Bună dimineața, doamnelor, bună dimineața, domnilor, Hristos a înviat, 11 și 15 minute. Mă aflu la Câmpul Lung Moldovenesc, în piața centrală din Câmpul Lung Moldovenesc. Și să știți că n-am mințit când am spus că primarul Mihai Țenegură s-a dat peste cap și a făcut ce trebuie. Am și scris în descrierea live-ului, vrednic este, pentru că veți vedea altfel, altă organizare, altă abordare, altă înghesuială la vaccinare. Cu totul altceva este aici la Câmpul Lung Moldovenesc față de chinuiala aia de la Calafindești, când erau mai mulți primari, consilieri locali și autorități decât oameni la vaccinare. Am să vă spun că la 11.30 Raed Arafat, șeful ISU România, va fi la, teoretic, la o conferință de presă. Sperăm să putem transmite de acolo, sperăm să ne ajute și Orange-ul. Deocamdată e bine, văd că e verde. Am să schimb imaginea pe față, camera pe față, și o să fac o incursiune prin piațetă, pentru că am văzut iarăși primari, așa, deghizați în oameni simpli, sunt peste tot. Da, mi s-a părut că-l văd și pe domnul Radu Cionei, deputatul USR de Suceava. Sper să-l mai găsesc în zonă. Eu am să schimb camera și vă las pe dumneavoastră să comentați și să vă bucurați de ziua aceasta minunată alături de câmpulungeni la vaccinare. O să râdem, o să glumim, dar cortul ăsta de pre-pregătire a vaccinării, lumea așteaptă, lumea așteaptă, vorbesc foarte serios. Așa, primar, așa mai, din comunele din jur. Lumea e veselă, ai și la terasă, dacă tot a venit vaccinarea, se și vaccinează. Ați vaccinat, gata? Da. Cu ce? Cu Johnson? Cu ce? Pfizer. Cu Pfizer-ul? Foarte frumos, va. Felicite. Cine? Raed Arafat sau cine v-a vaccinat? Nu. Altceva de care? Ia uitați, lume multă, v-am spus. Lume foarte multă. Ai venit cu copilul la joacă. Mulțumesc frumos. A venit copilul la joacă, ai făcut și un vaccin, te-ai acasă. Foarte frumos, cred că asta e zona de așteptare, nu știu de ce am sentimentul. Lumea este veselă. Bă, dar e multă lume, degeaba o să spuneți, dar e multă lume. Da, nu-l mai zăresc pe domnul Radu Cernei, era undeva pe aici, în zona. Da, oameni care stau la rând, da, așa, da. Altă abordare, altceva. E înghesuială, vă spun cinstit. De ce e înghesuială? Trebuie să vă grăbiți. E momentul ăla greu. A, iese domnul Cione. Ia uitați. E în discuții cu vicepreședinte Consiliului Județean, domnul Neculai Barbe, este acolo în depărtare. Nu l-am văzut pe domnul Flutur. Foarte ciudat. Nu l-am văzut pe domnul Flutur în perioada aceasta deloc. Mă zic că nu-i și domnul prefect, vorbește cu șeful poliției locale, domnul Andreica. Plin de autorități, plin de autorități. Oh, și domnul subprefect acolo pe fundal, de vorbă cu Raluca Bercea, o ziaristă la Suceava Live. E lume mult aici. Nu prea știu unde va fi conferința de presă, dar bănuiesc că tot pe aici, prin zona. A, am zis eu bine, asta este cortul post-vaccinare. Să vedem cât sunt pe aici în cort. E lume multă. E lume multă, credeți-mă. Super. Dacă nu plouă, deja primele raze, primele picături de ploaie se ghițesc. Aici va fi și conferința de presă, mai avem timp pentru două plimbări. Facem o tură, da. Foarte fericite autoritățile, foarte zâmbitoare, toată lumea e veselă. Au și motive.
frumos. Lumea completează, urcă, se vaccinează. Da, e lume la vaccinare. Vorbesc foarte serios. Uitați-vă și dumneavoastră, acea zonă de pregătirea datelor. Da? Vă vaccinați? Da, nu ne-am vaccinat. Da? Gata? Zi frumoasă. Câte un trandafir frumos. Așa, da? Ultimele 3 luni sau mai de mult? O reacție gravă la vaccinul? Așa, depinde. Sau dacă faceți anumitul? Medicamente anticanceroase nu aveți cancer. Tratamente cu radiații. Leucemie, cancer, sida. Epilepsie, boli neurologice. Multe Nu mai e E agitație, ci credeți-mă, e altceva. Nu cum era la Calafindeș, câte un primar adus din comună acolo, câte un consilier local luat de acasă, din pat și l-a dus la vaccinare. Să rămână. Cine v-a dat trandafirii? Sunt foarte curios, de unde ați primit? De la un domn de la primărie, dar nu știu cine. Poftim, foarte frumos. Să mergeți în cort, la triaj, la medic. Da. Câți au fost până acum? Cum e? Că văd că e agitați. Vreți să faceți Johnson, da? Eu am zis că în valuri. Foarte frumos. Spor la treabă. Ăla care face sufletul. Da. E agitație, credeți-mă, e treabă mult aici. Cortul de registrare plin și aici. Foarte frumos. Să știți că merită să veniți la vaccinare numai ca să stați de vorbă cu fetele de aici de la intrare. Numai domnișoare și doamne sunt. Toate una și una. Foarte mulți voluntari de la aici. Foarte mulți voluntari. Da. Ia să vedem ce face domnul Ciornei. Poate luăm la o vorbă. Mai avem timp? Mai avem 5 minute. E pe partea cealaltă? Partea cealaltă. Bună ziua, domnule deputat! Bună ziua! Am ce ajuns faceți? Să vă văd și fără mască. Cum ați reușit până la urmă? I-ați convins dumneavoastră sau s-au lăsat ei convins? Nu știu, eu doar știu că am inițiat campania. Care a fost rolul meu, nu o vreau O să-l aflăm alte date, nu? O să-l aflăm, nu o să-l aflăm. Eu mă bucur că suntem aici fără mască, așa că totul e foarte bine. De ce sunteți astăzi aici? Am cinstit. Ați venit din greșeală sau nu, ați venit dedicație? Nu, am venit cu dedicație pentru că... Dacă cumva sunt oameni care au nevoie de informații, dacă vor să fie mai convinși decât convingerea însăși, să pot să-i ajut. Asta e rostul noastră, am înțeles. Ajut. Și îmi place spiritul de aici, de petrecere populară. Vaccinare și o mică plimbare. Și un vaccin și o plimbare, am înțeles. Da. Succes! Sănătate maximă! Bine! Mulțumesc! Pregătește conferința de presă. În dată e... Îndată e gata. Eu nu am înțeles ce fac toți polițiști și toți jandarmi, păzesc pe Arafat. N-am înțeles, nu cred că trebuie să înțeleg eu prea multe. E simpatică desfășurarea asta de forțe. Drăguț, chiar drăguț aici la câmpul moldovenesc. Aer curat, un loc de joacă, te dai într-un scânciobel, bei o bere, faci un vaccin.
E bun, e bine. Cum vă spuneam, e multă agitație la cortul de pregătire de registrare a vaccinării. Multă, multă agitație. V-am spus, plin de oameni, plin de oameni. Plin de oameni și în afară, plin de oameni și înăuntru. Și numai doamne și domnișoare vă iau datele, așa că domnii care sunt hotărâți, e bine să vină, au toate motivele să o fac. Sunt și doi doctori, doi-trei doctori simpatici, deci ca să poată să vină și doamne liniștite. Domnul Alin, să trăiți? Uitați, să cutăm domnul Alin Găleată, prietenul meu de la ISU. Bună dimineața! Ce faceți? Bine. Un mesaj pentru provaccinare sau antivaccinare? Cum sunteți voastre? Doamne ajută! Doamne ajută! Dar ați organizat frumos azi aici. E altceva. E altceva. Și cum i-ați convins iasă din casă? Cu sorile și trâmbiți. Succes în continuare. Oricum, felicitări până acum. A fost purtătorul de cuvânt al ISU Suceava, domnul Alin Găleată. Ce vedeți masă în funda? A, o, domnul Arafat. De la conferința de presă. A, cred că începe conferința de presă. De putem apropia, liniștiți. Dumneața, domnul Conan. Da, începe conferința de presă. Haideți. Peste 150 de suntem chiar neapărat. Bună dimineața din nou. Bună ziua. Suntem la două zi cu caravana în județul Suceava. Ieri la Calafindești am reușit să vaccinăm 199 de persoane între orele 10 și orele 16. Astăzi am început la ora 10, suntem la 11.30 și deja ne apropiem de 160 de persoane vaccinate. Și rândul este încă lung, oamenii se înscriu, ce înseamnă că e o acțiune care va fi reușită și vreau pe această cale să le mulțumesc autorităților locale, deci Primăria Câmpul Lung, dar vreau să mulțumesc și colegilor din toate structurile care ne-au sprijinit, Instituția Prefectului, Direcția de Sănătate Publică, Inspectoratul pentru Situații de Urgență Suceava, Inspectoratul de Poliție, Inspectoratul de Jandarmerie, voluntarii, deci toți care s-au implicat ca să fie reușită, dar mai ales să le mulțumim celor care vin să se vaccineze, pentru că ei, de fapt, vor face diferență în comunitate și vor reduce răspândirea virusului. Dacă aveți întrebări, ați avut astăzi la vaccinare și persoane între 16 și 18 ani? Am văzut unul sau doi tineri, deci atâta care au fost. Mai mult avem persoane în vârstă și asta este bine pentru că sunt cele mai vulnerabile. Cele care nu sunt vaccinate, este bine să vină să se vaccineze. Dar primim, bineînțeles, și persoane mai tinere. Am avut o persoană de 17 ani care n-avea consimțământul familiei și urma să-l aducă ca să putem să o vaccinăm. Deci avem în mare parte, cum am zis, persoane care sunt în vârstă. Dacă pentru adulți merge destul de greu campania de vaccinare, care este estimarea dumneavoastră pentru vaccinarea copiilor care va începe de la 1 iunie? Eu sper să fie ok, dar depinde și de consimțământul părinților. Deci și părinții vor avea un rol major în acest lucru, pentru că copilul, ca să fie vaccinat, trebuie să aibă consimțământul părintelui. Și atunci clar că părinții trebuie să-și dea de acord, acordul și eu sper să înțeleagă că și asta este o componentă importantă pentru că chiar dacă copiii nu fac boală sub formă gravă, ei transmit. Și cum am zis, noi ne pregătim și ne vaccinăm nu pentru că acum stăm bine, ci pentru a preveni o nouă situație în viitor și pentru a preveni ca o nouă variantă sau una din variantele care circulă și care sunt, care se răspândesc mai rapid, să intre și să înceapă să
crească numărul cazurilor. Cu cât ne vaccinăm mai mult, cu cât avem șansa să controlăm situația și să revenim la normalitate mai repede. Dacă aveți alte întrebări, vă rog. Motivul pentru cel mai important invocat pentru vaccinare este acela că cei vaccinați nu fac forme grave de boală. Copiii oricum nu fac forme grave de boală. Dar răspândesc. Răspândesc și pot afecta familiile, pot afecta bunicii, pot afecta persoanele care sunt din jur. Așa că se justifică acest lucru. Și motivul vaccinării, unul este unul personal în sensul în care să nu faci formă gravă, doi este unul al comunității să nu se răspândească virusul, astfel încât persoanele care nu sunt vaccinate, nici ele să nu fie afectate, iar copiii, clar, prin mișcarea, prin contactele pe care le au la școală peste tot, pot răspândi virusul. Așa că vaccinarea lor este încă o cale pentru a stopa răspândirea virusului și a ne întoarce cât mai repede la normalitate. Domnule doctor, cum comentați faptul că mai sunt încă destul de multe cadre medicale care refuză să se vaccineze, deși nu fac parte din categoria celor care au contraindicat vaccinarea? Care este mesajul pentru cadrele medicale? Eu cred că nu pot să spun la cadrele medicale să citească medicină, pentru că ei au făcut medicină. Eu cred că va trebui totuși să analizeze poziția lor, să se consulte cu specialiștii în domeniu, pentru că de multe ori cadrele care refuză sau care nu fac vaccinarea nu sunt din domeniul bolilor infecțioase, epidemiologie și așa mai departe. Să se consulte cu colegii lor care știu foarte bine ce înseamnă vaccinul și să-și amintească ce au avut la ei în spitale pe perioada valurilor prin care am trecut. Adică am văzut suferință, am văzut oameni murind cu zile, am văzut oameni care într-adevăr putea fi salvați dacă aveam vaccinul mai devreme. Acum că avem vaccinul, este ridicol să nu ne vaccinăm și după care să stăm și să ne mirăm de ce intrăm în nou val, de ce ne mor oamenii, de ce oamenii fac forme grave. Inclusiv personalul medical, iar personalul medical rămâne cel mai expus. El lucrează în spital, lucrează printre pacienții care sunt pozitivi și șansa să se infecteze întotdeauna este mai mare. Există probabilitatea de a se introduce obligativitatea vaccinării pentru cadrele medicale? La acest moment nu s-a discutat așa. Dar a susține o astfel de variantă? Nu într-un acest subiect, e un subiect foarte... Știți că oricând vorbim de obligativitatea vaccinării, ieșim cu alte discuții. Noi sperăm ca oamenii să vină voluntar să se vaccineze. Nu s-a pus problema de a obliga oamenii să se vaccineze. Pentru copii s-a stabilit începerea de 1 iunie? Deci pentru copii se așteaptă să fie modificat prospectul de la Pfizer, ca să includă și recomandările pentru copii și cât mai repede va începe. Deci este chestiune de zile că se înceapă. Și asta este o cale bună. Dacă cineva vrea să se vaccineze la intrare în țară sau la ieșire, dacă există un punct acolo, este foarte binevenit. Oriunde este un punct, uitați-vă aici. Am pus caravana în centrul Câmpul Lungului și uitați, oamenii vin, văd. Unii dintre ei poate că nu s-au gândit dimineața că vor să se vaccineze. Văd posibilitatea să înscriu, intră la vaccinare. Au întrebări, le răspundem. Avem colegi care stau și răspund întrebărilor. Deci este o chestiune care e o oportunitate pentru mulți și eu sper să se repete în cât mai multe locuri posibil, că să ajungem la procentul care noi râvnim la el și asta este procentul de 60-70% din populație vaccinată. Mulțumesc! Cine vă mulțumim? Și mama mea care e într-o mamă.